Anul 2026 pentru Zodia Balanță. În urma unor discuții în cadrul familiei, în prima jumătate a lunii ianuarie vor apărea neînțelegeri în ceea ce privește gestiunea căminului familial. Chiar și așa, energia și rezistența ta crescută la stres îți vor aduce în ultima jumătate a lunii ianuarie beneficii materiale provenind din alte surse decât munca ta. Decizii rapide și hotărâte îți vor aduce pentru toată durata lunii februarie majorarea veniturilor rezultate din valorificarea muncii, a inteligenței și al talentului tău. În același timp, datorită abilităților tale de a te adapta în fața unor situații dificile, aproape toată luna te vei bucura numai de simpatie și susținere de la cei din jurul tău. Totuși, dacă vei avea o atitudine respingătoare la părerile celor din jurul tău, în a doua jumătate a lunii februarie vei declanșa consecințe nefaste ale faptelor tale rele din viețile anterioare, asta dacă ai o karmă negativă. Lipsa de încredere în propria persoană îți va afecta în prima jumătate a lunii martie starea de sănătate. Cu toate acestea, toată luna, spiritul tău echilibrat și rafinat îți va aduce prin comunicare mai multe realizări. În plus, dacă vei fi deschis în fața unor idei noi, pe parcursul lunii martie vei progresa considerabil în plan profesional. În primele 20 de zile ale lunii aprilie te vei confrunta cu o defecțiune a unui mijloc de transport sau al unui dispozitiv de comunicare și astfel drumurile scurte și comunicarea vor fi afectate, dar în ultimele 10 zile situația se va remedia miraculos. Totodată, în prima săptămână a lunii, datorită modului corect în care înțelegi realitățile vieții, vei avea o armonioasă relație de cuplu, dar din cauza lipsei tale de diplomație, partenerul se va distanța din nou de tine în ultimele 3 săptămâni ale lunii. Pe de altă parte, prin asumarea unui rol de conducător, în a doua jumătate a lunii aprilie vei declanșa consecințe pozitive datorate faptelor tale bune din viețile anterioare sau, altfel spus, datorită karmei tale pozitive. Atitudinea ta plină de entuziasm va face din tine în prima jumătate a lunii mai un foarte bun comunicator și vei reuși astfel să obții documente sau aprobări oficiale. În plus, datorită capacității tale de a atrage oameni de partea ta, vei beneficia de câștiguri materiale provenind de la alte persoane sau din alte surse decât munca ta. Totodată, în a doua parte a lunii mai, datorită determinării și rezistenței tale la stres, toată lumea te va aprecia și vei fi sprijinit în ce ți-ai propus să înfăptuiești. În primele 3 săptămâni ale lunii iunie, energia și determinarea îți vor aduce bune rezultate în activitatea ta profesională. Totuși, în ultima săptămână a acestei luni, dacă vei avea o atitudine războinică și răzbunătoare, vei declanșa consecințe deloc plăcute, prin care plătești de fapt pentru greșelile din viețile tale anterioare, asta dacă ai o karmă negativă. Cu toate acestea, deschiderea pe care o ai în fața unor noi idei îți va aduce pe parcursul lunii iunie un succes într-un sector de viață în care nu te așteptai să obții vreodată ceva. Lipsa de sensibilitate față de anumite persoane din apropierea ta, care trec prin momente dificile și pe care tu refuzi să îi ajuți deși ai posibilități, îi va determina toată luna iulie pe cei din jurul tău să te evite și mai ales să nu te susțină dacă și tu la rândul tău vei avea nevoie și astfel destinul îți dă o lecție în privința binelui și al răului. Pe de altă parte, abilitățile tale de negociator te vor ajuta pe toată durata lunii iulie să-i convingi pe cei din jurul tău să contribuie la ajutorarea unei persoane aflate în dificultate și pentru această faptă bună, dacă o vei face, vei fi recompensat de destin cândva în viitor. Sentimentul de neîmplinire care te domină toată luna august îți va aduce un eșec într-un anumit domeniu. În plus, în ultima săptămână a acestei luni vei avea numai neînțelegeri verbale acasă cu membrii familiei, nu vor fi scandaluri, dar nu vei reuși să te faci înțeles. Dincolo de asta, dorința ta de a ajuta îți va aduce un important sprijin din partea unor persoane cărora vei reuși să le câștigi simpatia și încrederea. Interacțiunea pozitivă cu cei din jurul tău îți va facilita în prima jumătate a lunii septembrie plecarea într-o deplasare turistică sau participarea ta la o mare petrecere, evenimente la care te vei distra și simți bine. În schimb, în prima săptămână a lunii, înțelegerea greșită a realității îți va aduce dificultăți în plan profesional. Totuși, datorită modului clar și concis în care dialoghezi, în ultimele 3 săptămâni ale lui septembrie
vei obține numai rezultate de excepție în activitatea profesională de la locul tău de muncă. În plus, datorită spiritului tău sociabil, toată luna septembrie vei avea o frumoasă realizare într-un anumit domeniu. Chiar și așa, vei fi dominat de un sentiment de lene cronică, iar acest lucru va declanșa în ultimele 10 zile ale acestei luni conjuncturi negative de natură karmică în mai multe capitole de viață. Datorită unor decizii pripite, în luna octombrie capitolul distracțiilor și plăcerilor nu va merge deloc bine. La petreceri sau în excursii vei avea parte de probleme nedorite și neplăcute. Totodată, pe tot parcursul lunii, cu o atitudine diplomatică vei reuși să ajuți pe cineva din jurul tău care trece prin momente dificile și dacă vei face un sacrificiu cât de mic, destinul te va recompensa mai târziu în viață. Cu toate acestea, în a doua jumătate a lunii octombrie, tendința ta de a-i desconsidera pe cei din jurul tău îți va aduce numai pierderi financiare. Prin asumarea unor riscuri inutile și printr-o neglijență egoistă, în prima jumătate a lunii noiembrie vei face un rău cuiva din jurul tău și astfel nu vei reuși decât să-ți încarci nota de plată pentru faptele tale rele din această viață. Totodată, în prima jumătate a lunii noiembrie, lipsa de încredere în propriile tale forțe va declanșa conjuncturi deloc bune în anumite sectoare de viață, momente nefavorabile datorate karmei tale negative sau, mai bine zis, consecințe ale faptelor tale rele din viețile anterioare. În schimb, pe tot parcursul lunii noiembrie, datorită personalității tale plăcute, vei avea bune relații acasă cu toți membrii familiei. În prima jumătate a lunii decembrie, atitudinea ta cooperantă te va ajuta să faci o faptă bună pentru cineva din jurul tău, faptă pentru care vei beneficia cândva în viitor de conjuncturi favorabile ale destinului. În rest, influența astrală echilibrată între pozitiv și negativ va asigura un final de an liniștit în aproape toate privințele. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui.